Eu am aflat, au venit aici în studioul dumneavoastră și din partidul adversar nouă și o să vreau să le transmit de aici de la Intermedia un mesaj. Au zis că se pregătesc să vină la toamnă la putere. Fraților, n-ați plecat de la putere. Toate instituțiile de concentrate sunt conduse de PSD-iști. De la inspectoratul școlar până la agricultură, toate. Adică cât tupeu să ai să vorbești de venirea la putere, dar tu nu ești plecat de la putere. Adică nu cred că populația nu va înțelege. Oamenii spun, vai, săracii PSD-iști sunt opoziția asta. Nu, n-au plecat de la putere. Mai mult, Gheorghe Flutura atrage atenția că tocmai Partidul Social Democrat trebuie să fie tras la răspundere pentru mai multe dintre eșecurile actualului guvern, care trebuie să deconteze piedici lăsate de guvernul Ponta la plecare. Responsabilitatea, inclusiv pe subvenții și pe astea, trebuie să vină acolo, pentru că această bigamie politică a PSD-ului, să se supere pe guvernul tehnocrat, să spună nu e al lor, dar toate instituțiile deconcentrate de la prefectură în vale sunt PSD-iste, crezi că mai păcălești în 2016 pe cineva? Nu mai păcălesc pe nimeni. Dacă ar fi așa, atunci ar fi trebuit să depolitizeze aceste instituții și după aia să discutăm. Ori se profită acum de faptul că la vârf n-au guvernare, încercând să vândă la populație iluzii. Sunt parte și partea activă de jos și atunci pe ei să-i întrebați de întârzierea subvențiilor și de faptul că Victor Ponta n-a fost în stare să facă programul pe agricultură un an de zile și s-a întârziat foarte mult. E drept că guvernul tehnocrat are și n-am să iau deloc și eu sunt supărat pe apărarea, o vină că n-au vrut să spună, să nu se supere cei din PSD, adevărul despre aceste programe pe calculator.